Bună ziua, noi suntem aici cu un episod de gaming. Tot Critical Force. Cred că aceasta va deveni o serie pe canal. Acesta este primul episod. De asta să dau și sonorul, o să-l dăm încet. Nu știu de ce m-a scos din joc, dar dacă mă mai scot odată, o să sparg telefonul. Da, eu bine, imediat va trebui să plec la antrenament, deci nu va fi cam lung episodul acesta. Și telefonul mai ales că e la încărcat. Hai vedem ce arme avem disponibile ca să le luăm. Așa, ultimate ammo, sniper, vreau să ne luăm ăla. Așa. Deagle și pe 90 ăsta vreau să ne luăm. Deagle pe 90. Nu mă mai las. Deci haideți. Și da, nu o să joc și în single player pentru că în multiplayer trebuie să adaug adresa mea de email și am adăugat-o de 5 ori și tot n-a mers. Să ne luăm. Ce credeți, să ne luăm sniper? Hai să luăm sniper. Deci grenade. Vom pe sniper. Vom sta aici cu sniperul. Cum m-am tras. Și îi vom ade... What? Even pe care știu. Aici fontană de meniu destul. Stăm cu sniperul ăla. Uite. Vedeți? Vedeți că a venit? Am zis. Uite și asta. Hai, tot se bat acolo. Hai, nu acolo. Așa, am omorât și noi. Am văzut un SWAT aici. Nu știu mai s-a dus în A, jos. Yeah, boy. Mai avem unul de omorât. Mereu când rămâne unul de omorât, este cel mai greu de găsit. Jur. No. Fucking goddammit. Și da, un glonț vă ia 1% din viață. Ui. Și dacă vă aruncați de undeva de sus, vă ia mai mult din viață. Hai să spăr cineva gemul? Da, de ce? Hai să sniperim gemulețele. Deci, aș vrea să avem și un P90, dar nu. Cu P90 știți cum îi făceam praf pe harta asta. Și da, au mai adăugat și hărți noi, cred că le voi arăta în alte țări. Este una cu fotbal. Este una cu fotbal și doar aia cu fotbal a adăugat-o nouă, știți? Știți șmecherul. Este boi. Acum ne dăm băzulică. Avem bomba. Știți ce? Hai să plantăm bomba. Totuși. Soatule. Haideți să plantăm bomba. Ați văzut ce greu ne-a fost să... Bombișoară. Când mă jucam eu off-camera, am jucat eu... Nu? Cu mii din viață. Da, tu. Și da, când a aruncat flash grenade-ul, uitați, eu de fapt să-l arunc acolo, da? Se duce, vedeți, ajunge până aici, raza.
Pentru că e cel mai prost flash grenade. A explodat bomba. Și am absorbit. Dar dacă trag... Nu, dar să mă omoresc. Deci am rămas așa, firar. Da, haideți să ne luăm alta. Haideți cu bizonul, că bizonul e cel mai curent. Nu o să... Bine, flash grenade. Bizonul, uitați. Ia mult să încarce. Dacă vă arată alt pe ecran, nu este vina telefonului vostru, este vina telefonului meu. Da, telefonul meu. Opa, tiridosta. Dacă și ieși din joc și vom intra la loc, pentru că ni s-a băguit jocul. Am încercat, da, nu mai avem ammo. Dacă lăsăm fără ammo, deci a fost unul în ne lua puțin din viață. Și uitați, și uitați, dacă vă uitați de aici, de pe vapor, vedeți cantere mai bine sau terouri. Și desigur că trebuie să tragă cineva și dincolo. Și să vă ia 1% din viață. 1% din viață vă ia. Da, bizonul, uitați. Trebuie să ne dăm iar ammo. Hai să flash grenade-ul. Mai departe și sus mai departe. Cine va apăra ecranul? Gata, ni s-a reparat ecranul. Liei. Uite. Este! Firiar, bomba, că mereu numai la mine e bomba, să știți. Rar era la mine. Mai avem unul găsit. Acum mergem să plantăm bombișoara. Am zis să dai bombă. În inventory. Plantăm bomba și după ne uităm la counter. Sat. Dezamorsează. Dezamorsează, știți? Pentru că am dezamorsat bomba și luăm arma. Tra la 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 la. Fira. Întâi vin aici. Din câte am jucat eu la counter, la teror
Aici vin. Uite, vedeți? V-am zis. Da, să bem și un pic de apă. Da, desigur că mai vin și de la tine din echipă prin baza ta, pentru că n-are cum să nu vin. Da, și pleacă și vin și pleacă. Și eu trebuie să iei în Băi, tu trăgeai în mine, prostul dracu. Salut! Bianca. A, trebuie să ne îmbrăcăm. 16:52. Da, deci, la revedere, dragii și sper că vă place seria asta. De-abia a început pe canal. Să nu credeți că... Bună! Că plecă de aici, că de-abia să știi. Da, la revedere! Pa! Pa!